Salut și bine v-ar găsi un nou vlog din Roblox, un minigame în care să distrugi mașinile. E un joc care e un minigame pe Roblox care trebuie să distrugi mașini. Dacă vreți să vă jucați pe el, scrieți Destroy Cars Row 2. Așa să scrieți și ăsta. Să vă abonați la Alex YKL și să-mi dați un follow pe Instagram la Alex Nicușor. Și da, pe celălalt canal de YouTube, primul vlog cu Roblox, bas, robotonul de like și de vizionări și de gen aproape de orice, de comentarii nimeni, nu lăsa niciunul. Deci e un minigame foarte frumos în care trebuie să trântești mașinile, fă ce vrei pe ele. Asta, aici dacă ai bani de mașina respectivă, nu trebuie să bagi bani în ea. Dacă ai bani în ea, tu poți să-ți iei mașina la infinit, cât vrei tu. Bine, dar o să fac o mică pauză, că asta, ia uitați ce fain e. Foarte fain minigame. Aici coborâm pe scări. Distruge mașina pe scări. M-a cataputat de mașină. Uai de capul meu. Au venit doi gen eu. Vai, mașina mea e așa. Mașina mea. Ia. Uitați. Nu. Ați văzut, nu-mi lua bani. Vai, ce mișto-i mașina. Nu-mi lua bani și pot să mă mai duc cu ea, să mă plimb, să chestii. Da, sper să vă placă, că pe celălalt canal ați rupt. Deci că, Doamne, eram așa de bucuros încât îmi vinea să sar în sus. Video ăla, știu, n-am mai filmat de mult, dar trebuie să mă... Uitați-vă. Mamă, să face praf. Încă o dată mai. E scate de bani, nu am finit. O să fac o mică pauză, o să ne blocheze puțin. Nu trebuie să băgăm bani. Nu blochează pe ăsta. Nu blochează vreo 10 minute, nu minut. Și 10 minute se poate să blocheze. Ia auziți un BMW M6, nu știu dacă l-auziți. Dar așa. Aici vă arată bănuțul. Mamă. Ia-le pe ăla. Mă duc acolo și încerc să-i dau câtă viteză poate mașina asta. Mamă, ce tare minigame-ul ăsta, l-am mai avut și eu acolo, eram avansat. Mamă, mai bine dată. Următoarea mașină o să fie, nu știu. Dar și vă arată când intrați în acolo unde luați mașinile, nu aici. Deschideți la unde poate știți care se uită la video-ul meu. Da. Ia asta. Mamă, dar arată mișto. Deci următoarea mașină o să fie la 14 minute. Ia uite ce fainuț arată. Stai să vedem.
Nu știu. Au făcut update și mamă, dar mere bine. Haideți să vedeți unde merem. Acum. Dar uite intră de ce? Să dăm aoleu, mi-a spart mașina. Nu are nimic. Nu, am dat pe lung. Și am un mere. Dăm așa din first person. Nu! Deci îndreptăm camera, așa. Îi dăm. E pe lung. Mamă, ce tare! Bă, da. Ia, vă arăt o chestie. Ia, aici ne facem. Da, una totală. Vai de sufletul meu. Ce am făcut la săraca mașină. Mamă. Ce am făcut la săraca mașină, bă. Am lucrat atât de mult pe drept. 12.000 pe jocul ăsta înseamnă... Gen înseamnă puțin, dar de-abia de la 600.000. Jocul ăsta e fain. E tot pe lung. Bă, deci ăsta cred că e cel mai bun de ăsta. Mamă, ce viteză avem. Mă sună mama. Bun, am revenit. Da, am ieșit din greșeală. Nu, am ieșit pentru că o să vă zic eu. Că n-am vorbit cu bani. Ăsta să vorbesc mult.
Sper să vă